Bună ziua lume și bine v-am găsit la un nou episod de Block Party cu prietenul meu Răzvan. Serus. Unde ești, mă? A, tocmai ai trecut de mine. Bă! Unde pana? A, uite-te. De ce fugim pe aici ca disperații? Așa se face la Block Party. Nu mai zi, serios? El e Sparkles ăsta. Primis o invitație de joc. Nu mă interesează. Stai puțin, să-mi dau la opțiuni să-mi fac niște setări video. 10 secunde și începem. Max Free Mate Unlimited, Clothes Off, așa. 3, Aoleu, 2, aoleu, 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 aoleu. hai, prepare to dance. Eu am buți. Eu am buz de diamond. Și eu am buz de diamond. Ăsta-i, ăsta-i, bă. Ăsta-i. Dar știam eu că ăsta îi. Cum să nu fie ăsta? Beacon. Blind. Fuck, ăsta-i pink. Bă, unde-i pink? Bă! Bă! Ia-mă. Oh, fuck my life, dude! Dă spectate la mine. Dă spectate. Nu-mi dă să fie ăsta negru. Da. Că ți-am căzut, bă. Hai pe alta arenă. De ce? Pentru că am pierdut, dar... Hai pe B pe 15. Nu știu cum să ies. Pe ăla cu exit to hub, pe slime. Ah, back to hub. 15, hai pe repede pe 15. Unde? 15, căutăm 15, am găsit 15. A intrat? It's full. A, tu stai că ies eu. Hai pe... 20 se restartează încă, Doamne iartă-mă. Doamne iartă-mă. Servare detectat. Hai pe B pe 5, B pe 5. Să mor eu de găsesc 5. Unde e 5? 5 pe partea stângă. Am găsit, bebe, dă-te mă din fața mea ochilor mei. A intrat? Era un prost acolo. Dă, logic. Na, uită-te. Sparkles. Pe unul joacă shop. Pe unul cheamă... Bă, uite ăla, aveți skin-ul meu. Mr. Bisexuele. Uite ăsta, aveți, ăsta are skin-ul meu de la contul Jack 225. Mânca la trudența. Mă, care ridic? Ai dic, mă. Ai dic. Nu, e roz. Oh, e roz. E roz pe umeri. E roz pe umeri. Bă, de ce ești în perete? De ce ești în... What the fuck, parchet? Stai, mai fă o dată asta. Stai, bă! Stai, bă! Denia! Așa, stai. Așa. Ce frumos. Hai să mă combin cu... Bă! Hai, așa. Dar dă jos chiloții. Început bun, hai. Direct unul mort. Hai, odată. Dăm. Ar fi cum să pici. Hai, YouTube. Bye. What's up, nigga? Oh, ce e ăsta? Brown? Am găsit Brown, cred. Bye. What the fuck? Așa. Bă, mi-a luat un tokens. Direct lângă mine culoarea asta, faină. Nimeni n-a picat. Ce faine zbuții mei de diamond. White, unde e white? Nu căzut nimeni. De cădeam eu. Am chiloți. Sian. Nu știu care-i Saianu. Nu știu care-i Saianu. Nu dau seama cu... Oh, cât ți-o căzut. Rect. Eu nu dau seama că le sorți pe ăsta care-i culoarea. Nici eu. Deci o pun la random. Și-o Cum adică? Dacă pic ce, acum e dar un joc. Oricum, de când și-a dat ultimul update, hai că de mult, e mai rapidă chestia asta. Of. A primit și power-up-ul. Da. Bă, hai să jucăm altceva, ce mai este? Science. Hai repede. Ce mai este, mă? N-am mai rămas mult. Tu ai murit? Ce, da? Ah. Mă spectatezi? Nu. Mă joc de Herobrine. Am murit și eu. Mă duc la un Nu mă duc. La un spleg? Da, eu filmez. Hai la un spleg. Spleg, nu. Îmi place spligul. Nu știu de ce, dar îmi place. Miau. Arena. Stai că mă uit. Arena 19. Unde Dumnezeu e? Unde? 19. 19, am găsit-o.
Bun, apasă tu să văd ce rank ai. Doom. Cook numai. Da. Bam! Oh, șeful. Șeful. Hai de mult jucam bloc. Hai că nu mai filmăm mult, mai filmăm 4 minute și închidem. Ha, salut. Sau mai bine închide acum filmarea și o faci pe cealaltă. Pe asta cu spray-ul. Băi, oameni buni, cam atât a fost și cu acest episod. Știu că a fost foarte puțin, fiindcă nu îs bun la Block Party când am lag. Că trebuie să-mi iau placă mai bună. Nu-mi place AMD-ul ăsta ce mi l-am luat. Deci chiar deloc nu-mi place. Așa că, la revedere. Filmăm și de